Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Suntem sâmbătă, se termină săptămâna. Sper să reușesc să pot să ajung cumva la anumite concluzii. Am început să vorbesc ieri sau nu numai ieri, dar de faptul că, dar cred că ieri, mai mult, despre faptul că pildele ne ajută să fim conștient, ne aduc la cunoștință despre anumite realități discrete care poate nu știm despre ele, dar care există. Și este o pildă care vreau să vedem și de asta am vorbit de faptul că am vrut să arăt că pildele nu sunt doar povești, în sensul că nu trebuie doar să fie o poveste lungă, o pildă poate să fie și chiar și o frază, o singură declarație, poate să fie o pildă. Și aș vrea acum să vedem o pildă care Domnul Iisus ne dă și ce anume această pildă ne, cum să spun, ne ajută să înțelegem. Deci în Matei 6, versetul 6. Și tu când te rogi, intri în odăița ta, încuieți ușa și roagă-te tatălui tău care este nascuns. Și tatăl tău care este nascuns, tatăl tău care este nascuns, și tatăl tău care vede nascuns, îți va răsplăti. Și tocmai am citit, este o pildă. Săptămâna asta am început să arăt, plecând de la exemplu cu Aman și alte ilustrații, că ceea ce spunem are impact doar în funcție de unde ne aflăm. Și acum aș vrea să-ți arăt chiar din gura Domnului Iisus. Iar tu când te rogi, nu zice roagă-te, zice, iar tu când te rogi, intră în odăița ta. Deci zice, când te rogi, primul lucru, du-te într-un loc. Odată ce ai ajuns în locul respectiv, închide ușa. Și apoi zice, roagă-te. Tatălui tău care este nascuns. Deci rugăciunea nu începe cu rugăciunea. Rugăciunea începe cu a găsi locul pentru a se ruga. Este o pildă aici. Bineînțeles, aici nu se referă la dormitor. Da? Că dacă e să ne gândim la omniprezență, Dumnezeu nu este mai mult prezent în dormitor decât să zic în bucătărie. Dar aici nu e vorba de omniprezență. E vorba de o prezență destul de specifică. Specifică, da, e corect așa. Intri în odăița ta. Intri în camera ta. Iar tu când te rogi, locul mai întâi, după cuvintele. Și mă întorc la ce spuneam, uneori ne rugăm și omul nostru înăuntru ne spune ce ai făcut nu are niciun impact. Pentru că de multe ori nu suntem în locul unde cuvintele noastre să aibă impact. De ce de multe ori ignorăm existența acestei camere? Ignorăm existența acestei camere.
Și problema este că nu știi că ceva există. Cum să folosești sau cum să beneficiezi de acel lucru? Cum să beneficiezi de electricitate când nici măcar nu știi că există? Electricitatea a fost totdeauna pe pământ, dar nu totdeauna oamenii au beneficiat de ea. La un moment dat, unii au trebuit să fie conștient de existența ei. Apoi ar trebui să înțeleagă cum funcționează pentru a intra în capacitate de a se bucura de ea. Domnul Iisus aici, când zice, intre în camera ta, vorbește despre o realitate spirituală. Există ceva în tine care se numește camera ta și nu e dormitorul tău. Este un loc unde ei se numește camera ta pentru că în mod normal doar tu poți să ajungi acolo. E o stare. Acea cameră este o stare, pur și simplu. Dar din punct de vedere spiritual este și un loc. Pentru că stările noastre pot fi anumite locații în lumea spirituală. Poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar inima lui este departe. Ce este departe inima lui? Deci în funcție de starea inimii poți să fie aproape sau departe de Dumnezeu. De aceea zic, starea inimii poate să fie considerat ca un fel de loc în lumea spirituală. Când ești trist, ești într-un loc din punct de vedere spiritual. Când ești bucuros, ești într-un loc din punct de vedere spiritual. Când te speri, ești într-un loc din punct de vedere spiritual. Când Petru a zis, Doamne, dacă Tu ești, vorbește. Când Domnul a zis, vino, și a început Petru să umble pe ape, era într-un loc spiritual. Dar la un moment dat, când se uită la vânt și frica intră în inima lui, trece într-un alt loc spiritual. Și în locul unde trece, nu funcționează puterea care a primit. Începe să se scufundă. Și ceea ce este interesant că zice, Doamne, scapă-mă. Citim Domnul Iisus întinde mână, deci se pare că ajunsese destul de aproape fizic de Domnul Iisus, dar din cauza fricii, automat omul care s-a apropiat dintr-o clipă, din punct de vedere spiritual, s-a departat, deși era aproape fizic Domnul Iisus. De ce? Pentru că starea inimii noastre este un loc din punct de vedere spiritual. Când te rogi, intri în odăița ta. Domnul Iisus ne arată, de fapt, ce mai spune Scriptura? Zice, tot ce este scris, de exemplu, în vechime, este umbra ceea ce ar trebui să vină. Mai mult decât atât, de multe ori în Scriptura, fie în Vechiul sau în Noul Testament, unele lucruri pur și simplu e doar o reprezentare a unei realități spirituale. Templul din Vechiul Testament era reprezentarea templului adevărat. Voi sunteți templul Duhului Sfânt. Acel templu avea 3 părți. Omul este trup, suflet și duh. Mă bazez pe Scriptura când spun asta, Biblia zice și Dumnezeu să vă sfințească pe deplin Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru. Da? Suflet nu este duh, duh nu este suflet. Deci omul are aceste 3. Templul avea aceste 3. În templu, slava lui Dumnezeu se cobra unde? Într-un loc, al 3-lea loc, care se numea locul preasfânt. Când Duhul lui Dumnezeu vine în viața unui om, unde coboară? Într-un loc. Nu se coboară
nu coboară pe trup sau pe suflet, coboară în Duhul omului, pentru că este scris, Duhul lui Dumnezeu împreună cu Duhul nostru mărturisesc, de exemplu. Da. Deci, templul din Vechiul Testament era de fapt o manifestare fizică. Era o pildă unei realități spirituale. Oameni din vremea respectiv, cei care erau, să zic, departe cu Dumnezeu, au înțeles acest lucru, dar poate mulți din popor nu înțelegeau asta. Că locul ăsta unde noi ducem jertfe, de fapt, ne descrie o altă realitate. De fapt, ne descrie pe noi, care suntem templu. Domnul Iisus la un moment dat o să spună, distrugeți templul acesta, în 3 zile îl voi zidi. Și Biblia zice vorba din templul trupului său. Deci această cameră despre care citim aici este o realitate spirituală. E Duhul omului. E locul unde Dumnezeu coboară. E locul cel mai, îmi vine să spun, cel mai intern sau cel mai intim din ființa omului. Camera ta. Dar dacă ignori deja existența ei, nu vei cauta să intri acolo. Dar pilda aceasta te face să fii conștient că există. Odată ce ești conștient că există, poți să cauți. Ok, unde este această cameră? Cum am acces acolo? Asta e a doua parte. În care prin căutări, prin călăuzire, prin practică, ajungi să experimentezi acest loc, această cameră. Ziceam cealaltă zi, există lucrurile înțelegi doar dacă aminti ascult, dacă aminti aplici anumite principii. Dacă aminti ascultăm de ce Domnul Iisus zice aici și apoi aplicăm asta, adică zicem, ok, când mă rog, primul lucru este să ajung într-un loc, apoi să mă rog. A face acest lucru, a asculta, a face acest lucru, ne va duce la un moment dat în anumite experiențe unde vom ști. Da, acum m-am rugat, dar știu că m-am rugat fiind în locul potrivit. Am ajuns în sfârșit în acea cameră. Și nu mai devine cuvinte, devine experiență. Și când devine experiența, înțelegem mai bine acest lucru. Biblia vorbește despre asta din Vechiul, din Nou Testament. Importanța locului. Amalek vine și atacă Israel. Exod 17. Și ce face Moise? Zice la Iosua, du-te, combate Israel. Eu o să mă duc la vârful muntelui cu dragul lui Dumnezeu. Deci este o criză, dar primul lucru care caută Moise zice, vreau un loc. Vreau să mă duc în locul unde știu că ceea ce voi face va avea cel mai mare impact. Se duce pe vârful muntelui. Te întreb, Dumnezeu mai prezent în vârful muntelui decât în vale? De ce nu se roagă în vale? Te întreb, de ce când fiul vaduvei moare, de ce Ilie spune, dam fiul tău? Și se urcă cu el. Stai să văd. Un împărat um,
17. 1:17 cu 19. El a răspuns, da-mi încoace pe fiul tău. Și l-a luat de la senul femei și l-a suit în odea de sus, unde locuia el. Și l-a culcat pe patul lui. Apoi a chemat pe Domnul. E peste tot în Biblia ta. Mai întâi locul și apoi l-a chemat pe Domnul. Te întreb, oare Dumnezeu nu era la fel de prezent, dacă vorbim de omniprezență, nu era la fel de prezent acolo unde era, sau în camera lui? De ce mai întâi se urcă acolo? Elisei va trăi același lucru, mai întâi se urcă. Domnul Iisus se ruga într-un loc anumit. Hai să mă duc să citesc asta. Luca 11. Într-o zi Iisus se ruga într-un loc anumit. Când a ispravit rugăciunea, unul din ucenicii le-a zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Rugăciunea e legată de loc. Într-un loc anumit. Când Domnul Iisus se trezea, mai întâi căuta un loc fizic. Dar asta era doar o reprezentare a unui fenomen spiritual. Se caută mai întâi un loc care este o stare interioară. Dacă vrei să te rogi eficient. Căutarea acestui loc cere de la noi mai multă muncă. E mai ușor când vrei să te rogi, imediat să începi să te rogi, ok, Doamne, și spui ce ai de spus. E mult mai ușor. Decât mai întâi să spui nu, înainte să deschid gura. Unde mă aflu și unde trebuie să ajung. Îți cere mai multă muncă. Și acum, e clar că nu tot timpul vei ajunge în camera ta, în odăița ta. Pentru că nu tot timpul, de exemplu, vei avea timp. Deci avem rugăciuni care le facem spontan, nu știu, călătorești, faci o rugăciune spontană, te află, nu știu, în ce împrejurare, faci o rugăciune spontană și foarte bine. Dar când vorbim de viața de rugăciune, de practică rugăciune, de căutarea prezenței lui Dumnezeu, nu putem ignora existența acestui loc. Odăița ta. Odăița ta. Uneori putem ajunge acolo, ca să zic așa, fără să realizăm prin accident. Se mai întâmplă. Sau nu neapărat prin accident. Împrejurările ne ajută și ne rugăm și zicem, wow, m-am rugat, dar știu că și-a atins scopul rugăciunii. Nu poți să explici asta, dar de obicei realități invizibile, realități interioare sunt greu de descris. De obicei de asta se descriu prin pilde. Ajunge în acel loc uneori e ca și cum urcatul unui munte. Îți trebuie un efort constant și susținut uneori să ajungi acolo. Și inamicul nostru, care știe foarte bine Scriptura, care știe foarte bine aceste principii, se bucură că tot ce știm este să ne rugăm, dar niciodată să ne dăm seama, să ne gândim, sau să ne dăm seama, ok, mă rog, de unde mă aflu. Oare am ajuns în loc, în acea cameră, în acest loc unde, acum când încep să spun ceea ce spun, are un impact extraordinar. Domnul Iisus zice, adevărul
va face liber. Asta este un adevăr capital pentru oricine vrea să experimenteze impactul rugăciunii. Încât să vezi uneori unele răspunsuri care te uimesc pur și simplu, adică nu te-ai fi așteptat să se întâmple în modul acesta, pentru că cuvintele tale au avut mare impact. O să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze, Dumnezeu să ne ajute să realizăm mai mult aceste realități, acest adevăr, să-l practicăm și rugăciunile noastre să fie exact cum zice Scriptura în Iacov, care îmi place mult, mare putere are rugăciunea celui neprihănit. Sensul că să avem impact când ne rugăm, să avem impact. Dumnezeu să te binecuvinteze. Roagă-te pentru săptămâna viitoare, Dumnezeu să-mi dea înțelepciune, putere, să pot să continui. Uneori mă trezesc să zic cu un gând, alteori mă trezesc cu trei și trebuie să știu, ok, care spun, care nu spun. De exemplu, azi dimineața e un gând care, de fapt, o experiență. Am vrut să împărtășesc, dar am zis, ok, mă abțin, pentru că o să sune ciudat din nou pentru unii și trebuie să am grijă cum să spun, că ceea ce spun să zidească. Că dacă nu zidește, atunci nu e de folos într-un fel. Deci să am această înțelepciune. Dumnezeu să te binecuvinteze. A très bientôt.